la filmare. Gata, am pornit. Salut, bine v-am găsit astăzi fac încă un episod cu un prieten al meu și ne jucăm un pic de 1v1. Oh, eu m-a apucat dacă m-am pe mine tripălăgiturile. Gata, nu m-am omorât în viață. Hai să te văd. Ia, uite la mine. Ce constructor, arhitector general sunt eu. Ia, Bă, te fac de râs, bă, cu videoclip. Nu mă fac. Că eu singur mă fac de râs, că nu mi-a... Nu vreau să mă văd simplu când fac un videoclip. Goodbye. Привет. Пока. Eu sunt one shot. Du-te acasă. Fugi, caracter, fugi, da, așa, fugi, așa, Ia să-ți dau gând din ea. Ai aimbot. Neba, nu. Dar spune la canal ca să dai subscribe. Bă, dați subscribe dacă nu vin și dau jotron în Fortnite. Bravo. Dacă nu o să aveți un păianjen în față la 3 dimineața. La 1 dimineață. Și eu vin și pun cereale sub piană. Salut. Привет. Goodbye. Bă, ia, vină să dau pickaxe. Привет. În scop? Ia mai ai să-mi faci toate shockwave-urile, wow. N-ai șanse. Tu dai mie emote? Bă, eu dau un glum, adică nu e de toxic. Nu e emote toxic. Ai văzut că acolo doar era un... Clopoțel. Bă, am luat emote-ul ăla pentru Revelion, când e... Știu. Că știi că face party. Știu. Bumți. Dar tu ai Xbox. Da. Câți? Puh! 5.000. Nu dai gift. Nu. Te log. Poți să mă loți. Te log. Poți să mă loți. De 800. Îmi dau un cur, n-ai vrea? Dacă ai 5.000. Paca. N-am 2 fa. Dar de ce nimeni n-are 2 fa? Bă, uite un pic, uite, nu da. Uite la mine. Uite. N-am 2 fa. Gata, poți să vin să-ți dau one shot? Help. Da. Ce spuneai? Ce? Ce spuneai? Nimic nu spuneam. Așa. Nu știu, tu ai auzit ceva, nu am zis nimic, parcă. Nu mai țin minte ce a zis. Efectiv, nu știu, nu mai țin minte. Vreau să face de râs pe propriul joc. Holy fuck! Doamne, iartă-mă, zici că ai nebunit. Gata, mă joc cu tastatura invers. Știi, dacă mor înseamnă că nu-s bun cu tastatura invers. Stai un pic. Stai, mă joc așa, cum se joacă Mongrel. Dacă poate Mongrel mi-aduce noroc. Așa. Stai că nici nu știu să-i deschid, să pun un perete. Stai că nici nu știu să construi. Stai un pic, așa parcă se joacă Mongrel, gata. Gata, acum sunt Mongrel. Gata, eu acum sunt Mongrel adevărat. Nu mai ești Mongrel. Ești Mongrel. Dacă tu mă omori. Da. Fac. Bă, vrei să arăt cum arată un pro player transpira când este fost tryhard? Tu nu ești pro player. Caută-mă pe Fortnite Tracker 300
De la Fortnite și vreo 800 PR. Dar ți-ți place de aura? Ce mi-ar place de un skin? Da, nu să cred! Bă, te sper dacă zic ceva acum. Ce? Shit-on. Scuze, nu m-am putut abține. Deci asta. Nu mi-a tras shotgun, ce frumos. Ți-am dat one shot, frate. Dacă eram eu un pic mai bun, îți dădeam un one shot ăla. Ca la carte. Oh! Dar nu, way, că ți-am tras de joc. Tu ai făcut ceva la joc. Nu, tu ai făcut ceva la joc. Ai făcut ceva la joc ca nu se tragă în tine, automat jocul. Ca eu când mă joc, nu se trag în tine. No, way, că mi-am făcut simplu, mi-am făcut full box, n-ai șanse. Nu, eu ți-am făcut eu full box. Dar cum tu ai pus pehete printre pehete? Nu măi, tot ce e aici în boxul ăsta e a meu. Era în boxul ăla, Dar nu m-a spama, că vreau să mă fac și eu poate un pic mongrel. vrei să mă fac eu mongrel? Nu, că slow. Și normal că dacă mă fac eu mongrel, tu n-ai nicio șansă. Dacă mă încălzesc eu, dacă mă încălzesc eu să mă duc cu tine. Română! Oh, oh. Oh, oh. Nani. Bro, se face că râs pe propriul videoclip. Da, păi eu acum mă joc de glumă, ce nu înțelegi. Ia joacă-te tare, să mă joc și tare. Dar nu vreau. Mă cam plictisesc, mă plictisesc. Nu vreau că nu pot acum să joc tare. Că nu sunt încălzit, asta și e problema. Dacă tu spamezi, normal că mor. Ți-am dat laser, nu te-am spamat. M-ai spamat și ți-a HP. Salut. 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 Ăsta tot nu-i spamat. Nu cred că nu te-am nimerit. Da. Nu se poate. Urnal. Nu Ești se poate spaniol? urnal. Yeah. Se vede. Edit. Păi viet! Nu, e că tu te faci mongrala acum. GG. Nu că mă fac Peterbot. No, dar nu fac mongrel. Hai să jucăm altceva, că un pic m-am săturat de Peter. Prime to be activated. Hai să jucăm și altceva, vrei? Hai să mai jucăm 2 runde și după aia jucăm altceva. M-am săturat, să zic sincer. Parcă un pic m-am încălzit. Da. Parcă am jumătate. Dar nu lasă mult tot. E vreo jumate. E vreo jumate. Stinge-l că nu pot. Da, stai un pic. Da, stai un pic. Hai, jucăm altceva? Să vă cheamă mama. Am venit. Bun. Da. Da, fugi. Hai. Tu fugi.
Unde ești? Vin. Nu. Nu. Așa vreau. Hai să vedem. Dar vrei să te joci și cu încă un prieten de meu. Ăla, Amir Sigma. Vrei să te joci cu Amir Sigma? O să vrei? Nu. De ce? Hai. Doar nu de că... N-am chef de alții. Ha? N-am chef de alții. Hai să încercăm. Și oricum, mă mai joc puțin și ies, că vreau să mă încep să mă uit la ceva. Ce? Bă, mă mai joc puțin și ies, că vreau să mă încep să mă uit la ceva pe YouTube. A. Da, nu vei Tilted. Bă, tu ai Crosterix? Ce? Ai Crosterix? Ai Crosterix? Da, tu ți-ai instalat aimbot. Nu, e Crosterix, nimeni și mă ajută. Ba, cum nimerești așa bine? Numai headshot-ul știe ăla. Am Crosterix. E o țintă custom. Și ce? Crosshair X-ul ăla. Nu ajută cu nimic. E o țintă făcută de altă firmă, nu de porne care e colorată. Și m-am ajutat să nimeresc mai bine. Și pot să-mi iau și bani pentru aia, dar că e sponsorizat de aplicația aia și nu mi-au bani. Dar tu ți-ai băgat bani? Nu, am chestia aia. Nu, ca să-ți iei V-Bucks. Da. Ce nou scop era să dau? Da, nu mi-ai dat. Da, tu iar vii cu șocul ei vâră ăsta. Pe ce? Eu joc cu șocul de cum mă știi. Efectiv, cum ai nimerit acum? N-ai șanse. N-ai șanse, poate. Trebuia să zici, n-am șanse, adică tu n-ai șanse. Hihi. Am 20 bun. 20 bun. Broski! Ce face Broski, mic? Cu ce joacă a mea? Cu ce? Nani. Ni. Joci cu minigun, bro. Nu mă juca cu minigun. De ce? Dacă mai joci o dată cu minigun, nu ies. Nu te car la tine dacă nu dropezi. Ce? Nu sunt două tot dacă nu dropezi. Ok, nu folosesc. Gata, ți-a zis că m-am făcut eu o mongrală aici, de nu mai ai șanse. Gata, îmi parcă m-am încălzit un pic. Tu ești slab? Bro! Mi-ai stricat full piece-ul. Parcă spune că ești bun. Că ești slab. Tu ești slab? Vreau să filează în fața mea. Plec. Stai că... Am dat 41 mai. Nu ești mort. No. De ce dai mult? Shiton. Ce? Shiton. Ce? Shiton.
A, deci joci cu minigun, bine. Nu, bine. nu, le-am luat famas. Asta nu e minigun. Salut. Da, bă, dar tu spamezi. Ce ce copil. Dar tu mai poți juca? Ce? Tu acum știu să închizi? Da, nu mai joc. Dar eu acum joc destul de bine joc. Dacă m-ai întrebat la ce rang ți-aș da un Platina 1. Ce? Dacă m-ai întrebat ce rang ți-aș da un Platina 1. 7 din 10? Nu, Platina 1. Da. După ce ți-am făcut acum, ți-aș da un Gold. După ce ți-am făcut acum. Ha, serios. Nu, dar eu am făcut chapterul trecut Unreal. Poți să nu mă crezi real, eu am făcut Unreal. Hai că da, hai că. Nu mă crezi, nu mă crezi, am făcut Unreal. Că eu dacă mă călzesc să te bat pe tine. Dacă mă încălzesc, te fac. Hai nu că nu m-am încălzit. Și aceasta a fost... simplu, nu ne-a încetat, așa, ne plecăm. Și vă zic încă o dată, vă rog frumos, dați-mi-o pe Spice. Uitați, dacă mi-a dat pe Spice, da. Dacă mi-a dat pe Spice, eu așa, fac 5 videoclipe cu voi. Dacă vă sunteți bun, fac mai multe cu voi. Dacă îmi place cum sunteți voi, cum așcați, așa, fac mai multe și o să vedeți. O să vă văd la mea, o să vă joc, o să vedeți, o să vă placă. Doar pentru un gift. Hai Spice. Și aceasta a fost filmarea. Sper că v-a plăcut. Și nu uitați subscribe-ul în forță și un like. Dacă dați subscribe, 10 ani de noroc. O să dați mai headshot-uri. Dacă dați subscribe și like și comment, o să fie cel mai frumos. Și calopoțel, dacă vreți. Bye bye.